Trandafirii ne colorează grădinile, aleile, balcoanele, terasele. Trandafirii fac parte din viața noastră, fac parte din tradiția noastră românească. Haideți să învățăm cum să avem acești trandafiri frumoși și înfloriți tot timpul anului. Sunt diferite soiuri de trandafiri. Sunt soiurile remontante, la care nu trebuie să facem tăieturi decât odată în primăvară, dar celelalte soiuri trebuie să le restimulăm pentru a înflori. De ce trebuie să le restimulăm? Odată ce trandafirii au ajuns la maturitate, au ajuns cu floarea la maturitate, după ce s-au ofilit, după ce a făcut acele semințe, trandafirii nu mai înfloresc, pentru că acel trandafir, acea plantă, și-a terminat ciclul de viață, a terminat ceea ce și-a propus să facă, deci să ajungă să-și producă semințe pentru a se reproduce. Tăind acești trandafiri, îi vom restimula să reînflorească. La ieșirea din iarnă, în primăvară, trandafirii încep să-și facă prezența, încep să intre în vegetație, încep să creeze bobocii și să desfacă florile. În acel moment este o explozie de culori în grădinile noastre. Dar totodată încep să apară și problemele. Încep să se îmbolnăvească trandafirii noștri de diferite boli fungine. Va trebui să facem tratamente înainte ca plantele să se îmbolnăvească. Putem să le tratăm cu produse pe bază de cupru. Le putem găsi foarte ușor în florării sau în centrele specializate, în fitofarmacii. Florile se deschid, ajung la maturitate, iar apoi se opresc. Se opresc pentru că au terminat acest ciclu de vegetație și de florescență. Ce putem face când florile noastre încep să nu mai fie frumoase, când devin de acest fel? Vedeți că această plantă, care nu a fost tăiată în verde, a terminat florescența, s-a oprit din vegetație, din ciclul vegetativ, nu mai este chiar așa de frumoasă și nu avem un aspect chiar atât de plăcut. Totodată au trecut și ceva boli fungine peste această plantă. Așadar, trebuie să facem tăieturile în verde, tăieturile pentru a restimula plantele să reînflorească. Le putem face de 2, chiar de 3 ori pe an aceste tăieturi, începând din luna mai până la sfârșitul lunii iulie. Aceste plante au fost tăiate la jumătatea lunii iulie, suntem undeva pe la jumătatea lunii august. După cum vedeți, au reintrat în vegetație, au făcut florescența, sunt în plină dezvoltare a florescenței. Vor duce aceste flori până toamna târziu, acești boboci. Avem nevoie de o foarfecă ce taie foarte bine, o desinfectăm. Totdeauna trebuie să desinfectăm sculele cu care lucrăm în grădină, mă refer la cuțit de altoire sau la foarfecă. Trebuie să le desinfectăm să nu transmitem boli de la o plantă la alta. O foarfecă ce taie bine ne dă siguranța că acea tăietură este curată și nu produce răni foarte mari, răni care dau posibilitatea bolilor fungine să intre în interiorul plantei. Curățăm frunzele care s-au așezat pe baza plantei. Nu dăm posibilitatea ca bolile fungine să rămână pe lângă plantă. Curățăm toate ramurile uscate, iar tăierile le facem foarte simplu. Numărăm 3 nozi, 2-3 nozi pe partea care a vegetat acest an. Facem o tăietură oblică. Încercăm întotdeauna primul mugure să fie în exteriorul plantei, să nu fie poziționat în interior. Pe fiecare lăstar lăsăm 2-3 nozi. Ce este un nod? Nodul este partea unde se găsește frunza. Imediat sub frunză este mugurele. Unde este mugurele, acela este și un nod. După cum vedeți, se văd niște linii care indică acești nozi. Lăsăm 3 nozi începând de la baza de unde s-a dezvoltat acel lăstar
îl tăiem oblic. Încercăm ca mugurii să fie poziționați totdeauna în exteriorul plantei. Poziționați în exteriorul plantei, vom da un aspect de tufă ordonată a trandafirilor noștri. Procedând în acest fel cu o tăietură oblică, nu dăm posibilitatea ca umiditatea roa de dimineață să se scurgă pe mugure. Mugurele este bine să fie totdeauna poziționat, cum spuneam, în exteriorul plantei, pe cât posibil, pentru a da această formă cât mai armonioasă a plantei. Tăiem și eventualii lăstari mici crescuți mai anemici pe trunchiul plantei, pe baza plantei. În scurt timp, planta noastră este terminată, este tăiată și pregătită pentru o nouă florescență. După aproximativ 2-3 săptămâni de zile se vor vedea primii muguri care se deschid, primele frunze, iar de acolo planta va începe treptat să se dezvolte. Acest trandafir l-am tăiat puțin mai drastic, a rămas și fără frunze. Am făcut-o intenționat. De ce? După cum ați văzut, era puțin cu frunzele puțin bolnave. A trecut într-o perioadă mai dificilă în primăvară, nu a fost tratată această plantă, au fost multe ploi și multe boli fungine. Cu aceste tăieri în verde, după prima florescență, rezolvăm două probleme. Rezolvăm problema florescenței, o a doua florescență, și rezolvăm și problema sănătății plantei. După perioada de primăvară, după ce au trecut bolile fungine, suntem siguri că nu mai apar. Vor da frunze noi, sănătoase. Nu va mai trebui nici măcar să le tratăm, pentru că odată ce trece perioada de umiditate, nu mai apar nici bolile fungine. Cu lăstarii pe care i-am tăiat în această perioadă, în august, putem să obținem butași noi, putem să facem plante noi de trandafir. Aici este o plantă butășită acum 2 săptămâni de zile, unde am făcut un video, am explicat un video cum se face această butășire. Cei care sunteți interesați puteți să urmăriți și butășirea la trandafir. La 2 săptămâni de zile deja se văd frunzulițele. Se pare că butășirea a avut succes, încă nu putem să fim siguri de înrădăcinare, rădăcinile nu apar atât de repede. Pentru orice fel de problemă pe care le aveți la trandafiri, pentru orice probleme pe care le aveți la plante, avem pagină Facebook, puteți veni acolo și discutăm împreună orice fel de probleme aveți. Postați câteva poze, faceți o descriere și vom încerca în cel mai scurt timp să vă răspundem. Totodată, cei care doresc să ajute la creșterea canalului, vă puteți abona, mă ajută să cresc, să fiu stimulat. Vă mulțumesc pentru vizionare, până la următorul video, eu vă spun pe curând!